Sergio. Când să începem, da? Bună dimineața, chișinăuieni! Suntem la o oră matinală. Suntem pe podul Mihai Viteazu. Atrageți atenția, nu suntem pe șoseaua Hâncești, acolo unde recent Ion Ceban a făcut un live și a vorbit aberații și minciuni. O stradă poate care și merită și poate fi reparată, doar că nu este în prioritatea chișinăuienilor. Dar suntem într-o locație care arde a fi reparată. Oamenii zic că necesitatea de a fi reparat podul de pe Mihai Viteazu este una indispensabilă. Mai mult de jumătate din locuitorii municipiului Chișinău au stat cel puțin o dată aici, în ambuteiaje. Și în ambuteiaje infernale. Dar aceste lucrări sunt tot amânate și amânate. Poate asta se întâmplă pe motiv că în bugetul municipal propus de Ion Ceban nu sunt suficienți bani pentru reparația podului Mihai Viteazu și sunt bani pentru tot felul de alte necesități care nu reprezintă astăzi rezolvarea problemei oamenilor. Doar un exemplu în acest sens vă ofer. În bugetul propus de Ion Ceban sunt incluse 60 de milioane pentru reparația podului de pe Mihai Viteazu și tot 60 de milioane pentru șoseaua Hâncești, Bănelescu-Bodonia și strada Pușkin. Oare asta este prioritatea noastră, stimați locuitori? Primarul, de fapt, le pune pe un cântar. Aduc aminte pentru că pentru asistența personală bugetul s-a micșorat de 3 ori, pentru grupe cu program prelungit lipsesc banii, iar pentru compensații la căldură sunt prevăzuți 0 lei. Primarul vrea doar să își camufleze incompetența și bugetul umflat și irealist. Primarul umblă și învinovățește toată lumea de insuccesele lui de administrare a Chișinăului. În ultimul an suntem martorii unei proaste administrări și gestionări defectuoase ale banului public. Ipocrizia și minciuna primarului nu are margini și o demonstrăm cu consilierii PAS de fiecare dată. Ba mai mult, consilierii PAS vin și cu soluții potrivite la rezolvarea problemelor din Chișinău și chiar fac treaba în locul unei primării întregi. Așa a fost și în cazul bugetului, atunci când consilierii PAS au elaborat buget municipal în locul primării. Acum definitivăm un program amplu de salvare a Chișinăului pe toate domeniile de activitate și tot așa mai departe. Comparativ cu primarul și primăria municipiului Chișinău, consilierii PAS lucrează pentru oameni. De ce PAS săptămâna trecută nu a putut susține votarea bugetului municipal? Este o întrebare care toată lumea se întreabă și răspunsul este că nu am putut. Nu am putut fiindcă am fi taxați de către dumneavoastră, stimați chișinăuieni, care ați avut încredere în noi de a face lucrurile corect. Am fi făcut o infracțiune gravă împotriva chișinăuienilor dacă am fi votat un buget împotriva lor. Fiindcă bugetul lui Ion Ceban, anume așa și este, împotriva oamenilor. Fiindcă nu am votat și nu am putut vota, fiindcă varianta actuală propusă de primărie este una greșită și nepotrivită pentru chișinăuieni. Oamenii au anumite problemele care trebuie strigent rezolvate, iar primarul se propune prin acest buget să cheltuie banii cu totul pentru altceva, nu pentru necesitățile reale ale oamenilor din Chișinău. Și mai concret, pe buget. În primul rând, acest buget este unul irealist. Bugetul lui Ion Ceban prevede venituri în valoare de 7,7 miliarde lei, adică 50,6% sunt transferurile cu destinație specială de la bugetul de stat. Cheltuielile prevăzute sunt în valoare de 8,3 miliarde, care ni se prezintă nouă, dar adevărul este că sunt planificate 10,4 miliarde de lei cheltuieli. Peste 8 milioane cele pe care noi le vedem și încă 2 miliarde de cheltuieli dintre
care sunt sau pretind a fi recuperate din vânzare și privatizare de terenuri. Respectiv avem 10,4 miliarde de lei cheltuieli planificate la venituri de 7,7 miliarde. Respectiv, deficitul real nu este de peste 600 milioane de lei, așa cum ni se arată în bugetul pentru prima lectură, dar de 2,7 miliarde lei, adică 26% din cheltuielile planificate în buget nu au acoperire financiară. Adică o pătrime din buget care ne propune ONCE Bank este astăzi doar pe hârtie. Nimeni dintre noi nu vom vedea efectuarea lucrărilor respective. Ele sunt doar pe foaie. Astăzi sunt prevăzute cheltuieli, reparații, trotuare, concerte, etc., care nu vor putea fi realizate, fiindcă bani real nu sunt pentru ca să fie acoperite toate aceste cheltuieli. Asta este unul. 2. Primăria planifică să contracteze împrumuturi comerciale, cât și să contracteze împrumuturi prin emisiune de valori mobiliare până la 750 milioane lei. Important, foarte important este de informat pe dumneavoastră, stimați chișinăuieni, că în 2021 primăria a emis obligațiuni în valoare de 65 milioane lei, iar până la finele anului curent, doar pentru dobândă, va fi nevoită să returneze 25 milioane lei. Adică noi, chișinăuienii, rămânem datori cu acele 65 milioane din 2021 și plus 25 milioane doar pentru dobândă până la finele anului curent. Va fi nevoie să le restituim oamenilor. În acest context, mă întreb, dragi chișinăuieni, poate începem să investim în aceste obligațiuni. Tare rentabil business, văd eu, pentru că dobânda plătită de municipalitate este de 21%. Ce nu face primarul doar ca să atragă și să mai împrumute niște bani de la oameni? Cu aceste spuse, reiterez poziția fracțiunii PAS și îndemn primarul general să ajusteze bugetul, care astăzi este practic unul fals, este un fake, sau spuneți-i cum vreți dumneavoastră. Respectiv, primarul general să prevadă în buget bani pentru rezolvarea reală a problemei oamenilor. Pentru asistență personală să adauge încă 100 milioane lei ca oamenii să poată avea în continuare în grija sa persoane cu un grad sever de dizabilitate. 60 de milioane lei suplimentar pentru grupele cu program prelungit. 150 milioane lei pentru compensații la căldură, pentru că el nemilos le-a tăiat. 300 milioane pentru suburbii, pentru că am vorbit că suburbiile trebuie să fie parte integrantă a Chișinăului. Și 100 milioane lei pentru un fond locativ special pentru asociații, ca să poată aceste asociații să desfășoare lucrări de reparație în curțile și blocurile proprii. Dar și 100 de milioane lei pentru demolarea construcțiilor ilegale, fiindcă ne înădușim deja între ele. Dacă primarul se trezește la realitate și e gata să ajusteze bugetul municipal și să-l facă pentru oameni, atunci noi, consilierii PAS, votăm bugetul municipal.